Schimbarea nu este doar o alegere rațională, este o confruntare directă cu structuri profunde de adaptare, de supraviețuire și de identitate. De aceea, chiar și atunci când știm că ceva nu mai funcționează, tindem să rămânem acolo. Nu din ignoranță, ci pentru că familiarul, oricât de dureros ar fi, oferă o formă de control. Creierul uman este construit pentru predictibilitate. Modelele familiare reduc necesarul de energie, scad stresul anticipativ și oferă un sentiment de siguranță, unul fals, dar stabil. În schimb, necunoscutul activează circuitele de alertă. Amigdala detectează risc, cortexul prefrontal încearcă să planifice, dar incertitudinea paralizează. Astfel, evităm nu schimbarea în sine, ci haosul pe care îl presupunem că o va aduce. A rămâne într-o situație cunoscută devine paradoxal un act de autoprotecție, dar când protecția exclude progresul, apare blocajul. Iar acest blocaj reprezintă o tensiune între dorința de a evolua și nevoia profundă de siguranță internă. Pentru a face loc schimbării, este nevoie de o restructurare a relației cu sentimentul de nesiguranță. Nu prin forțare, nu prin rezistență, ci prin cultivarea unei capacități tot mai mari de a tolera disconfortul tranziției. Pentru că în cele din urmă nu ne temem doar de ce vom pierde, ne temem de cine vom deveni într-un spațiu în care nu mai știm cine suntem.